Elevii olimpici care s-au înscris la sesiunea specială a bacalaureatului susțin marți proba scrisă la matematică sau istorie în funcție de profil, urmând ca miercuri să susțină proba la alegerea profilului la una din 10 materii, anunță Mediafax. Elevii de clasa 12-a înscriși la sesiunea specială a bacalaureatului susțin marți proba obligatorie a profilului, urmând ca pe 25 mai să susțină proba la alegerea profilului și specializării, care se susține la una dintre cele 10 materii: biologie, geografie, chimie, fizică, psihologie, sociologie, filozofie, logică, economie și informatică. La data de 26 mai are loc evaluarea la limba și literatura maternă. Luni, candidații au susținut proba la limba și literatura română. Afișarea primelor rezultate va fi pe 26 mai la sediile unităților de învățământ care vor organiza această sesiune specială, iar depunerea contestațiilor este programată în cursul aceleași zile. În data de 27 iunie vor fi soluționate contestațiile și afișate rezultatele finale. Sesiunea specială la examenului de bacalaureat se adresează elevilor care participă la loturile olimpice și la competițiile sportive și artistice internaționale care se desfășoară în perioada sesiunii normale a examenului de bacalaureat sau celor care susțin examenul de admitere la universități din străinătate și trebuie să facă dovada că au fost acceptați în etapa preliminară la universitățile din străinătate care le solicită pentru înscriere diploma de bacalaureat înainte de finalizarea examenului național de bacalaureat, sesiunea iunie-iulie 2016.